Bună ziua, dragii mei! Astăzi am să vă vorbesc despre treptele Chiului. Chiul în Qigong înseamnă energie. Explicat foarte pe scurt. Văzut din afară, Qigongul poate să vi se pare că seamănă cu exercițiile de gimnastică. Dar Qigongul, de fapt, este mult mai mult, pentru că împreună cu mișcarea, noi vom folosi și alte elemente. Unul dintre aceste elemente este lucrul cu energia, lucrul cu Chiul. Voi descrie evoluția Chiului ca niște pași, dar acești pași nu sunt o simplă scară, ci sunt de fapt o spirală a evoluției noastre ca și percepere a Chiului, înțelegere a lui și a utilizării acestei energii pe care noi o numim în Qigong Qi. Pasul 1. Definirea Chiului și conștientizarea lui în interiorul corpului nostru și în exteriorul corpului. În mod natural, Chiul circulă prin corp când stăm în poziții naturale, relaxate, când suntem calmi. De asemenea, avem un zâmbet pe buze și bucurie în suflet. În acest fel, noi dăm drumul la fluxul de energie să circule normal prin corp. O bucurie caldă putem să simțim în inimă, deci odată poziția, pe de altă parte emoția, zâmbetul pe buze, dau drumul din start la fluxul de energie prin corpurile noastre. Apoi, al doilea pas, ar trebui să cunoaștem principiile Chiului. Pentru a folosi această energie este necesar să știm câteva lucruri. Care sunt principiile de manifestare ale acestei energii? Ce o influențează? Și apoi, cum putem să folosim această energie? Pasul 3. Traseele Chiului. Exercițiile fizice împreună cu activitatea mentală deblochează traseele Chiului, adică meridianele energetice. Când fluxul de Qi circulă lin, mușchii, tendoanele, ligamentele vor funcționa optim și vom simți corpul viguros și plin de energie. Te vei simți grozav. Pasul 4. Colectarea și stocarea Chiului. Acum, după ce ai învățat elementele de bază ale Chiului, știi că această energie este esențială pentru viață, pentru sănătate și pentru fericire. Odată ce vei simți cum Chiul circulă prin corp, îi vei simți efectele, cu siguranță vei dori să beneficiezi tot mai mult de această energie. Colectarea de Qi ne ajută mai mult ca să ne redobândim sănătatea sau să ne păstrăm sănătatea. În univers există multe tipuri de Qi. Putem să colectăm felurite tipuri de Qi. Noi vom colecta de obicei acel Qi esențial, Gen Qiul. După ce am colectat Qiul, următorul pas este protejarea Qiului, pentru că așa cum noi colectăm Qiul, tot așa de ușor îl și risipim. De fapt, omul obișnuit care nu practică, de exemplu, Qigong, doar va ști să consume această energie esențială din interiorul său. Un practicant de Qigong știe să colecteze energie și știe să își protejeze Qiul, adică să nu-l piardă. Qiul poate fi pierdut în diverse moduri. De cele mai multe ori știm aceste moduri prin care pierdem Qiul, dar nu prea dăm importanță, poate nici nu conștientizăm îndeajuns de mult. Religia noastră, a mea ortodoxă, în general ne spune nu face acel lucru, că nu este bine, este păcat să nu faci aia, este păcat să nu faci celălalt lucru. Dar eu cel puțin nu am găsit explicit ce se întâmplă dacă faci acel păcat. Să spunem că bârfești. Ce repercursiuni are acest lucru asupra corpului? Pentru că are niște repercursiuni, bârfa. Qigongul vine și ne explică, după părerea mea destul de clar,
care sunt aceste influențe. De fapt, este o pierdere de chi și are efecte asupra organelor noastre interne. Chi-ul, forța noastră internă, forța vitală, poate să iasă din corp în diverse feluri, prin excese, de exemplu prin vorbit, prin muncă, prin citit, prin reverii, prin activități sexuale, prin alimentație incorectă. În general, pierdem chi prin cele 5 simțuri. De asemenea, pierdem chi prin abuzarea de capacitățile extrasenzoriale. În viața de zi cu zi ne-am obișnuit cu asaltul asupra simțurilor noastre. Emoțiile ne afectează organele și curgerea chi-ului prin corp, pe meridiane. Dorințele au legătură cu virtuțile și dorințele, de asemenea, ne epuizează forța vitală. Haideți să vă dau câteva exemple. Induse de reclame care ne activează, de fapt, dorințele, poftele de orice fel și nu știu dacă v-ați gândit vreodată, dar aceste reclame, până la urmă, pot să ducă la următoarele lucruri. Consum abuziv de alimente, poate nu totdeauna cele mai indicate. Acestea, pe lângă efectele pe care le au asupra supra-solicitării corpului, scad de asemenea voința, devenim practic dependenți de dorințele gustului. De asemenea, reclamele ne pot induce obiceiuri nesănătoase. Consumul de pornografie, de exemplu, slăbește energia sexuală prin ochi și prin ficat. Știți că există teoria celor 5 elemente și diversele organe din corp sunt legate de anumite emoții. În ultimul timp am observat că sunt multe persoane cărora chiar le face plăcere să vorbească urât. Poate că li se pare că sunt mai interesante, că atrag mai mult atenția atunci când vorbesc urât. Dar acest vorbit urât are și el un preț. Este o pierdere a energiei sexuale care are loc prin intermediul gurii. Uneori ne concentrăm pe defectele altora și acest lucru are un efect nefast asupra noastră. Ne afectează ochii și ne slăbește ficatul. Ascultarea bârfelor și criticile au efect asupra corpului nostru prin vătămarea urechilor, a rinichilor și de asemenea afectează energia sexuală. Haideți să vedem și gândirea negativă cum ne afectează. Gândirea negativă, fanteziile sexuale excesive, gândurile obscene, să știți că afectează creierul, măduva osoasă și de asemenea energia sexuală. În Qigong, aceste lucruri se explică pornind de la cauză, apoi apare efectul, blocarea energiei și afectarea unui anumit organ sau chiar mai multe organe pot fi afectate. Trecem la pasul 6, rafinarea chi-ului. Pe lângă exercițiile fizice pe care ar trebui să le facem zilnic, cei care doresc să avanseze mai mult, să atingă niveluri mai înalte de sănătate și vitalitate, trebuie să lucreze și la felul în care gândesc, pe emoții, să practice meditația. Ar trebui să nu ne fie străină iertarea, recunoștința și înțelegerea expresiei cerul, pământul și eu suntem unul. Acestea ne centrează pe adevărata cale a evoluției. Pasul 7. Dirijarea chi-ului. La cursurile sale, maestrul Lin Kai-ting ne învață cum să lucrăm cu chi-ul, cum să-l dirijăm prin corp în timpul exercițiilor și, de asemenea, chiar cum să ajutăm alte persoane. Pentru propria sănătate este bine să învățăm să dirijăm chi-ul prin corp, către orice parte a corpului, către orice organ sau articulație. Bing chi-ul, chi-ul stagnant, chi-ul care noi îi spunem gri la culoare, poate fi scos din corp.
numai că vindecarea intervine în momentul în care se elimină cauza bolii, care de obicei este de natură emoțională. Aș putea spune că boala poate să apară și datorită unor comportamente ale noastre defectuoase față de alte persoane. Bineînțeles că având aceste comportamente defectuoase, gândirea noastră nu este cea mai bună și ați văzut puțin mai înainte câteva din efectele pe care diversele noastre acțiuni le pot avea asupra organelor din corp. Pasul 8 eu îl numesc metamorfoza corpului. Și când spun metamorfoza corpului, mă gândesc la însănătoșirea corpului, la capacitatea de a emite energie și la dobândirea înțelepciunii adevărate. În această etapă, Xia Tantien se simte cald, este plin de energie, iar acest lucru continuă și către celelalte două dantiene, Chun Tantien și Shan Tantien, cum spunem noi în Qigong. Pasul 9, când ajungem aici, deja suntem foarte evoluați. Eu l-aș numi jumătate om, jumătate nemuritor, pentru că se ajunge la faza în care Xia Tantien este atât de plin de energie, că poate fi comparat ca și energie cu focoasa unei bombe atomice. Acești pași sunt pașii pe care eu i-am descoperit de când am învățat să practic Qigong și ca trainer Qigong. Dacă doriți să pătrundeți în această lume minunată a Qigongului, trebuie să practicați. Iar această practică este un stil de viață. Trebuie practicat în fiecare zi, cel puțin un exercițiu din Qigong. Așa cum reușim să aducem boală prin ceea ce mâncăm, prin felul în care gândim, tot așa este bine în fiecare zi să ne curățăm corpul, măcar cu un exercițiu de Qigong, măcar cu niște inspirații și expirații. Astăzi cam atât am avut să vă împărtășesc. Vă salut și vă doresc să aveți o viață împlinită, plină de energie. La revedere!